Salut și bine ați venit la un nou video în care voi vorbi despre următorul subiect. De ce este sărac cel ce se îmbracă scump? Acesta fiind primul videoclip din seria de care v-am spus, aș vrea să vă fac și o recomandare de carte pentru că m-am gândit ca din când în când să vă fac recomandări de carte în seria asta și n-aș vrea să o luați în nume de rău, dar exact cartea asta aș vrea să vă recomand. Este o carte foarte ușoară. Este făcută de cei de la BCR, n-am nicio treabă cu ei, deci pur și simplu această carte am luat-o cadou pentru o nepoțică pe care o salut pe această cale și n-am desfăcut-o, o să vedeți imediat care era. Nu am desfăcut-o pentru că nu-i frumos când ai un cadou să-l dai desfăcut. Apoi, nepoțica se află în Austria. După ce am venit în țară, mi-am dat seama cum să-i dau eu o carte de educație financiară pe care eu n-am citit-o. Și am luat încă una, adică pe asta, am citit-o ca să văd despre ce e vorba. Am mers pe încredere, să zic așa. O recomand pentru începători, pentru cei care sunt efectiv de la zero sau pentru copii celor care vor să învețe câte ceva despre educație financiară, cum scrie aici, pe înțelesul copilor. Este chiar interesantă cartea, deși este foarte plictisitoare pentru cineva care are cunoștințe cât de cât în domeniul ăsta. V-am făcut recomandare de carte la începutul videoclipului ca să nu uit, că eu de obicei uit când am mai zis și cu alte ocazii că vă fac recomandare de carte, dar de obicei uit și am vrut să fac lucrul ăsta la început. Deci, hai să revenim, după paranteza asta destul de lungă, să revenim la titlul videoclipului și anume de ce sunt săraci cei ce se îmbracă scump de obicei. Păi, și cei care se îmbracă scump pot fi bogați, însă nu prea ies ei în evidență, adică nu-și cumpără haine care să-i scoată în evidență foarte mult. Și aș vrea să subliniez următorul factor. Sunt oameni care au niște bănuți, deci să zic că trăiesc pe un salariu între minim și mediu, au niște bănuți, dar neavând probabil niște cunoștințe de educație financiară, tind să risipească din punctul meu de vedere bănuții respectiv pe haine, pe accesorii. O să vedem și următoarele videoclipuri, dacă sunteți alături, bineînțeles. O să discutăm despre telefoane, despre mașini și chiar case, cum am putea face în așa fel încât să fim mai bine și din punct de vedere emoțional, psihic, dar și din punct de vedere financiar. Adică cumva să le îmbinăm. Nu am o rețetă perfectă, nu sunt specialist în domeniu, pur și simplu, după cum am zis, vorbesc din experiențele personale și am făcut o grămadă de greșeli la viața mea și cu siguranță o să mai fac, dar încerc să vă zic aici ce am găsit bun, atât în cărți, cât și în viața de zi cu zi, lucruri care pe mine cel puțin m-au ajutat. Mai am videoclipuri, de exemplu, la secțiunea de membri, investitori, mai am videoclipuri asemănătoare, puteți arunca o privire acolo și ca idee chiar aș vrea să fac un cont de investiții pe care să îl prezint în fiecare lună la secțiunea de investitori, la membri, dar nu știu, ori sub formă de videoclip, ori poate doar un print screen să vedeți evoluția, pentru că toată lumea vorbește, domnule, dacă investai acum 50 de ani, nu știu cât, în S&P sau în nu știu ce indice, uite câți bani avea acum. Aș vrea să fac chestia asta pe real, dar o să mă mai gândesc și o să vă țin la curent. De obicei, fie că sunt tineri, fie că sunt în vârstă, mai ales cei tineri, pentru că cei în vârstă după vreo 40 de ani deja au văzut cum stau lucrurile, nu mai vor să impresioneze prea mult pe cei din jur, deci se mulțumesc, sau nu neapărat că se mulțumesc, ci sunt fericiți cu ceea ce au. Și asta este o chestie foarte importantă, poate o să mai fac videoclipuri pe tema asta. Ei bine, sunt și persoane care nu sunt fericite cu ceea ce au, nu sunt mulțumite de ceea ce au, ceea până la urmă e un lucru normal să nu fii mulțumit cu ceea ce ai, că așa este firesc. Cumva, să mergem un pic mai departe și așa, dar să nu exagerăm cu acel pic. Adică să fie câte un pic, nu zice nimeni că nu, dar să nu o dăm în alte exagerări. Și după cum ziceam, sunt persoane care au un surplus de bani, fie dintr-o moștenire, poate au un salariu destul de bun, însă neavând o educație financiară sau nevrând să se îndrepte către investiții sau economii măcar,
tind să-și arunce banii efectiv pe tot felul de lucruri foarte perisabile și care după poate câteva luni sau poate câțiva ani maxim nu o să mai aibă absolut nicio valoare. Lucruri cum ar fi hainele în episodul de astăzi. Adică sunt persoane, cunosc și eu, cunoașteți și voi, care aruncă undeva la câteva mii de lei, poate chiar pe an, sau poate sunt și care aruncă mai mult de mii de lei, poate zeci de mii de lei pe an, pe haine, pe îmbrăcăminte, încălțăminte sau chiar accesorii, că am putea să le punem tot acolo, fie lanțuri, brățări, poate cercei, ochelari, da? Să ne înțelegem de la început, nu sunt împotriva cheltuielilor pe produse de calitate. Adică, făcând paranteză la ochelar, dacă, de exemplu, o persoană are deficiențe de vedere, bineînțeles că mi se pare normal să cheltuie sau să investească, chiar aș putea zice că e o investiție, într-o pereche de ochelari de calitate, care să reziste cât mai mult timp. Dar, în momentul în care, să zicem, tu nu ai un portofoliu de investiții sau nu ai acele fonduri de urgență sau de siguranță puse deoparte și tu, să zic, cheltui mii de lei sau poate chiar mii de euro pe accesorii și îmbrăcăminte, mie mi se pare riscant. Și mai mult de riscant, dar nu vreau nici să arunc cu pietre. Pur și simplu aș vrea să motivez pe cei care fac aceste lucruri, dacă vor, bineînțeles, aș vrea să-i motivez într-un fel sau altul să nu mai cheltuie atât pe haine și să se gândească mai degrabă, în loc să schimbe, să zicem așa, în loc să schimbe ținuta, odată la câteva luni să-și cumpere haine noi, mai bine banii respectivi i-ar pune într-un fond de urgență pentru început, să aibă vorba aia, loc de întors în caz de ceva și să mai amâne hainele respective, achiziție de haine sau de accesorii. Adică dacă vine vara, poți să folosești și ochelari de anul trecut, de exemplu, ochelari de soare, că nu ți ia nimeni de la ochi, cel mai probabil. Sau dacă erau jenanți și urâți, ți se par urâți, ți se par de prost gust, atunci poți să-ți iei o pereche de ochelari mai ieftină. Sau poți să-ți iei un costum de baie dacă vrei să mergi la mare sau așa. Poți să-ți iei ăla de anul trecut sau de acum 2 ani. Nu trebuie să-ți iei altul nou. Nu trebuie să-ți iei lucruri noi în fiecare an sau dată la câteva luni. Consider că este mult mai eficient din punct de vedere financiar și o liniște psihică să mai amâni sau chiar să anulezi anumite achiziții, de exemplu, cum am zis, dacă trebuie să mergi la un eveniment, să zicem. Nu trebuie să te îmbraci într-un costum nou sau într-o rochie nouă. Pur și simplu poți să te uiți în dulap să vezi ce ai pe acolo, le combini în așa fel încât să fie ok, s-ar putea să ți se potrivească fără nicio problemă și să nu cheltui pe lângă banii pe care oricum îi cheltuim la evenimente, să nu mai cheltui și bani pe haine. Deci, pe scurt, consider mult mai util și mai important ca banii, din când în când, banii pe care în mod normal cineva i-ar cheltui pe haine foarte multe și care la un moment dat umplu dulapurile și nu mai știi ce să faci cu ele, că oricum au trecut modele cu nu știu ce culori, au trecut, poate a trecut vara, poate ai mai pus câteva kilograme în plus și nu-ți mai vin. Aici, într-adevăr, nu prea ai ce să faci, că nu poți să iei haine care să pleznească pe tine, știi? Dar consider, după cum am zis, mult mai liniștitor să eviți cumpărarea de îmbrăcăminte scumpă, care oricum nu iese de o calitate foarte mare. Deci hainele de la brandurile astea ce le găsim în mall nu sunt neapărat de calitate, de o calitate mare, adică să reflecte banii pe care dai. Adică dacă eu să zic că mă duc și mi-au, habar n-am, să zic așa, îmi iau de la Zara, care totuși un brand care are o calitate destul de bună. Să zic că îmi iau de acolo, uite, eu mi-au o cămașă, asta nu știu dacă e de la Zara sau de unde e, dar zic așa, îmi iau o cămașă, să zic că dau 150 de lei pe ea. E bine, dacă ar fi să-mi iau o cămașă asemănătoare de la un brand unde aș da 1500 de lei pe ea și să scrie nu știu ce pe ea sau să știi pe guleri, că am văzut, la cămești nu prea sunt, dar sunt la tricou, ați înțeles ideea. Hai să luăm un tricou, că ăla e mai... Deci să-mi iau un tricou cu 150 de lei, e mult pentru un tricou, da, zic așa, 150 de lei din Zara, să zicem,
versus un alt tricou cu 1500 de lei sau poate chiar mai mult din altă parte, vă dați seama că ăla nu poate fi de 10 ori mai calitativ. Poate fi maxim de 2 ori mai calitativ, maxim, și restul să fie adausul companiei respective, deci niște bani aruncați, dar să fie de 4 ori mai calitativ și tot nu reflectă dacă e să facem așa o eficiență a cheltuielilor. Deci trebuie gândită chestia asta cumva. Ce mă interesează pe mine mai mult? Să arăt că sunt șmecher sau să am eu o liniște știind că acasă sau într-un cont bancar sau într-un cont de investiții eu am niște bănuți acolo în caz de ceva. Adică pentru mine contează cum mă văd ceilalți sau cum mă știu eu că sunt. Bineînțeles, la întrebarea asta cei mai mulți răspundem, mă interesează și ce zice lumea, că noi, mai ales ca români, să nu te râdă lumea, să nu ne faci de rușine, dar ce o să zic Cutărescu? Și mentalitatea asta, într-adevăr, ne ține foarte mult pe loc, din multe puncte de vedere, pentru că nu-i tot una să ieși în evidență cu niște haine aparent scumpe sau o mașină scumpă sau pur și simplu să ieși pe stradă cu niște haine super simple. Acum nu zic să umbli îmbrăcat numai de la second-uri sau numai de la magazinele chinezești, pentru că iar e o alegere proastă. Alea din magazinele super ieftine sunt niște haine care pot dăuna chiar și din punct de vedere al sănătății. Dar trebuie făcute niște alegeri, vorba aia, alegem calea de mijloc. Și atunci va fi ceva mai bine. Sau măcar încearcă. Nu zic să faci neapărat așa, nu vă luați după ceea ce spun eu aici neapărat. Dacă vouă vi se pare ok, puteți aplica, dacă nu, nu. Din punctul meu de vedere este mult mai ok pentru individ și pe termen lung să te îmbraci modest, plăcut chiar și să ai grijă cât dai pe haine în fiecare an. Acum nu putem gestiona foarte bine asta, dar cât de cât să fie un pic de atenție la cheltuielile pe haine și o parte sau restul de bani pe care teoretic i-ai cheltuit sau care i-ai cheltuit până acum, te uiți în ultimii ani câți bani ai cheltuit pe haine și accesorii. Și dacă tu ai cheltuit, să zic, o sumă care te lasă mască, ai putea zice ok, hai să fiu atent și restul, diferența aia, să o pun deoparte, să îi economisesc pentru început. Și după ce se adună o sumă mai consistentă și după ce poate că ai mai parcurs câteva cărți, de exemplu, poți să te apuci chiar de anumite investiții dacă ți se par ok. Dacă nu, poți să-i ții banii respectiv economisiți în niște conturi bancare sau cum ți se pare ție ok. Bun, cam atât cu acest videoclip. Sunt curios cum vi se pare abordarea asta. Sunt curios cum o să primiți tipul ăsta de videoclipuri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă arăt încă o dată cărticica asta pe care o găsiți în librării sau una asemănătoare. Atât pentru copii cât și pentru cei începători. Sunt niște exemple. E o poveste aici, vă zic așa. E o poveste cu niște copii care vor să se facă mari și să își facă un laborator sau să-și facă o afacere. Aici puteți întâlni câteva reguli simple de economisit, de investiții, cum să te gândești la dobânda compusă și alte lucruri din domeniul financiar. Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare, vă mulțumesc tuturor membrilor pentru susținere, vă doresc o zi frumoasă și alegeri înțelepte. Vă salut!